Hello, I have excellent news for all the women watching out there. How many of you would like to be thinner, lose extra inches around the waist, or be able to eliminate cellulite without strict diets or expensive surgeries or any sacrifice? All of us would love that, and I do mean all of us. That's why I'm here today to introduce to you the new Cellulus MD, a revolutionary device that offers one of the fastest and simplest ways to obtain a slim figure, a flatter abdomen, and a more raised and firm buttocks. It not only shapes our legs, but it also reduces the appearance of cellulite. It's easy, fast, and effortless. And best of all, you can do it in the comfort of your own home. As you can see in these images, it now combines advanced technology that vacuums the skin more effectively and rollers that deeply massage into the skin, which accelerates the reduction of cellulite. Thanks to its new and improved smart functions, Cellulus MD tones and rejuvenates the skin all at the same time. So don't leave your television sets, because in just a few brief moments, I'll be showing you one of the most innovative products in the world. It allows women to have a sexy, firm body without surgeries, strict diets, and most importantly, without any sacrifice. I lost 2 sizes with Cellulus MD. I can do my own massages at home at my own convenient time, and it doesn't cost me anything. I dropped 3 inches with Cellulus MD in just over a month. It eliminated my cellulite in record time. Cellulus MD has helped me tone my legs, abs, and arms. It toned my entire body, and I am more than happy. Thanks, Cellulus MD. Acum, remodelarea corpului, pierderea centimetrilor și eliminarea celulitei pot fi foarte simple. De la inventatorii aparatului original Cellulus, îți prezentăm noul Cellulus MD, celebrul dispozitiv de terapie cu vacuum. Este prevăzut în premieră cu un sistem avansat cu lumină și role care va pune capăt celulitei și grăsimi în exces în mod simplu și eficient. Thanks to Cellulus MD, I lost 10 pounds in no time. Secretul Cellulus MD îl reprezintă funcția triplă cu care acționează. Te scapă de grăsime și celulite, iar pielea se păstrează catifelată și tânără. Rolele cu acțiune dublă de ardere a grăsimii și tehnologia avansată cu terapie prin lumină topesc efectiv depozitele de grăsime și reîntineresc pielea. Sistemul brevetat de terapie cu vacuum dezintegrează și elimină definitiv celulele grase care formează celulita. Folosește-l chiar la tine acasă, pe brațe, abdomen, spate, talie, șolduri, fese, picioare și orice altă zonă dorești. Cellulus MD has helped me tone my entire body, from my legs to my arms. It really works. Thanks, Cellulus MD. I use it 3 times a week and look at the results. Nu mai arunca bani în saloanele spa, pe metode invazive sau diete stricte care au un impact major asupra sănătății. Sună și comandă acum noul dispozitiv cu vacuum Cellulus MD la doar 199 de lei. Dar stai, asta nu e tot! Sună în următoarele 10 minute și îți oferim gratuit cupa specială. Cu această cupă specială poți trata delicat chiar și zonele sensibile ale corpului, cum ar fi partea lăsată a brațelor. Bonus! Vei primi și ghidul sistemului de elită pentru slăbit, ca să te ajutăm să arzi caloriile și mai repede. Toate cu doar o comandă. Sună acum! Acum, remodelarea corpului, pierderea centimetrilor și eliminarea celulitei pot fi foarte simple. Comandă Cellulus MD, dispozitivul cu vacuum împotriva celulitei, cu noua cupă brevetată și sistemul de terapie cu lumină. Pentru doar 199 de lei. Ai gratuit cupa specială și bonus, ghidul pentru slăbit. Toate cu doar o comandă. Sună acum! Cellulus MD is a modern device designed with the most advanced cellulite and body fat reducing technologies on the market. It has several important features. First, and you'll love this one, once you begin to use it, you immediately begin to lose inches. You begin to shape your body and improve the appearance of cellulite without the need for surgery or injections that can endanger your health. Second, you can use it on any part of your body, your arms, your abdomen, your waist, your back, your hips, your buttocks, and your legs, and much, much more. As you can see in these images, the secret to the all-new Cellulus MD is in its advanced, smart technology that now combines several features. It vacuums the skin more effectively, thus eliminating fat.
And the new softer rollers are specially designed to deeply and effectively massage the skin. This means that in addition to helping eliminate fat cells more effectively, it also helps to rejuvenate the natural collagen of our body, making us look thinner and younger. In other words, we lose inches all over our body, reduce the appearance of cellulite, soften the skin, tone our bodies instantly. And the best part is, it's all done in the comfort of your own home. Alătură-te milioanelor de clienți fericiți din întreaga lume care au pierdut centimetri și au redus aspectul de celulită și au atenuat cicatricile și vergeturile, tonifiindu-și totodată corpul cu noul Celluless MD. I was a size 4. Now I'm a size 2. With Celluless MD, I lost 10 pounds. I've dropped 3 inches and now I can wear whatever I want. Before, I used to hide behind clothes like this, but now I have full confidence and can wear form-fitting dresses all the time. Surgeries to reduce fat and shape our bodies or eliminate cellulite can be very expensive and very risky. Today, you can achieve the same results without risking your health, thanks to the all-new Celluless MD. The change that any woman out there can achieve is radical. You will instantly begin to lose weight, lose inches around your waist, and reduce the appearance of cellulite, all by simply using the new and revolutionary Celluless MD, which is portable and easy to use. Now I have a portable device that benefits me in at least 3 ways. First, it softens my skin while getting rid of cellulite. Then it lifts up and firms my buttocks, and I lost weight. I'm so happy. Before getting Celluless MD, I would never dream of wearing this dress without any undergarments. But now I feel so confident to wear a dress like this, knowing that my cellulite is nowhere to be found. Celluless MD has helped me tone my entire body, from my legs to my arms. It really works. I lost 2 sizes in just 6 weeks. And my cellulite's gone. Celluless MD is really easy to use. It's actually really soothing. I feel so happy because with the new Celluless MD, I've seen many lives changed. Some have lost weight, others the appearance of cellulite, some have lost fat from their stomach, and others inches off their waistline, and some have experienced a radical change in their bodies. Hi, my name's Christine. About a year ago, I had my first child, and of course I went to the gym to get back into shape, which helped a lot, but there was always that little bit of baby fat and some cellulite that I just couldn't get rid of. And then I found Celluless MD. I'm very happy with Celluless MD. I'm able to stay in shape and just look at my waist. I love it. Now I have all the confidence in the world, thanks to Celluless MD. This was me 6 weeks ago, and this is me now. So what are you waiting for? Call the number on your screen right now and order the new Celluless MD at an incredibly low price. And remember, there are no more excuses. Make that important decision to change your life. Call right now. De azi îți remodelezi corpul, pierzi centimetri în plus și elimini celulita foarte simplu. De la inventatorii aparatului original Celluless îți prezentăm noul Celluless MD, celebrul dispozitiv de terapie cu vacuum. Este prevăzut în premieră cu un sistem avansat cu lumină și role care va pune capăt celulitei și grăsimii în exces în mod simplu și eficient. Thanks to Celluless MD, I lost 10 pounds in no time. Secretul Celluless MD îl reprezintă funcția triplă cu care acționează. Te scapă de grăsime și celulită, iar pielea se păstrează catifelată și tânără. Rolele cu acțiune dublă de ardere a grăsimii și tehnologia avansată cu terapie prin lumină topesc efectiv depozitele de grăsime și reîntineresc pielea. Sistemul brevetat de terapie cu vacuum dezintegrează și elimină definitiv celulele grase care formează celulita. Folosește-l chiar la tine acasă. Pe brațe, abdomen, spate, talie, șolduri, fese, picioare și orice altă zonă dorești. Celluless MD has helped me tone my entire body, from my legs to my arms. It really works. Thanks, Celluless MD. I use it 3 times a week and look at the results. Nu mai arunca bani în saloanele spa pe metode invazive sau diete stricte care au un impact major asupra sănătății. Sună și comandă acum noul dispozitiv cu vacuum Celluless MD la doar 199 de lei. Dar stai, asta nu e tot! Sună în următoarele 5 minute și îți oferim gratuit și cupa specială. Cu această cupă specială poți trata delicat chiar și zonele sensibile ale corpului, cum ar fi partea lăsată a brațelor.
Bonus! Vei primi și ghidul sistemului de elită pentru slăbit ca să te ajutăm să arzi caloriile și mai repede. Acum, remodelarea corpului, pierderea centimetrilor și eliminarea celulitei pot fi foarte simple. Comandă Cellulese MD, dispozitivul cu vacuum împotriva celulitei, cu noua cupă brevetată și sistemul de terapie cu lumină. Pentru doar 199 de lei. Ai gratuit cupa specială și bonus ghidul pentru slăbit. Toate cu doar o comandă. Sună acum!